Salutare lume și bine v-am regăsit la un nou episod din Minecraft. Astăzi vreau să fac o casă, sunt alături de prietenul meu Laurențiu. Salut, lume! Vreau să fac aici o casă, dacă vreți să vedeți, nu-i nimic. Cam aceasta este. Acum vreau să-mi termin. Asta a fost casa mea, dar nu mai este. Ce? What? Se întâmplă? De ce nu s-a mai făcut? Le-am pus. În fine, mi-am păstrat multe iteme pentru casa aceea, așa că acum vreau să mi-o fac cât de bine se poate. Dacă vreți să apăreți într-un video cu mine, scrieți acolo. Vreau să apar cu tine video. O să vă dau idolul Sky să mă adăugați. Dacă vreți să mă adăugați, scrieți ceva de genul. Vreau să apar cu tine și dați trimite cererea. Că n-am de unde să știu dacă vreți sau nu. Și cam asta e faza. Ce să mai facem? Home. Așa, hai. Uite, acum s-a făcut. Lavă. Spider. Bă, ăla vine după mine. Șmut. Textura, dacă vreți să dacă o vreți, o să pun în descriere. Scuzați-mă că mă tot bâlbâi, nu știu ce am. Da. Dacă vreți să apăreți cu mine, asta e și faza. Vezi, nu. Eu nu vă oblig. Așa, acasă. Mi-am făcut capul ăsta să setez mai multe home-uri. Acum mă enervează că trebuie să scriu home. Unde? Acolo. Și asta e faza. Nașpa fază. XP-ul, dacă mă întrebați de unde l-am, este Event XP. Și îți dă mult, până clăpi în tine. La 60 de player on face Event XP. Dacă intrați, o să primiți XP. Eu am cea mai bună armură, cred, dar nu cred. Am cea mai bună sabie. Multe și destule. Acum vorbeam cu prietenul meu. Bă, eu mi-am făcut alea, dar eu le mai folosesc. Ce? Am și cu altele alea super tare. Păi da, să știu. Mai vedem noi în alte episoade care le vom filma. Dacă o să mai apar și tu, asta e problema. Da, o să fie o vacanță. Astăzi e vineri, 31/3/2014. Și n-avem școală, am scăpat de școală o săptămână. În plus pe lângă vacanță. Da. Și avem și o vacanță de o săptămână. Și o să am mai mult timp de filmat. Eu sunt acum începător. Ați văzut? Eu am fost și de-abia una s-a făcut. Ați văzut cu ochii voștri. Unde a dispărut tot ăsta? Nu știu, poate la fracele mea. Cine? Nu știu. Nu știu. Casa asta, că vreți să știți, n-a fost a mea. Asta unui prieten, adică e avărul meu. Și el s-a mutat cu altul și m-a părăsit. Și m-a enervat la culme. Vrea să apar și cu el în episod, dar m-am răzgândit. Că era rău. Era copil de la de 6 ani. De fapt are 7. Da, de fapt are 7. Și știți cum zice, cum vorbesc aia. Vorbesc
el vorbește foarte urât. Da, ce spune? Da, uitați. Mie îmi place când fac zi ăștia. Că nu mai enervează noaptea, nu știu de ce. Aici o să mai fac și eu o fermă, ceva. Eu nu vreau să fac apă, dar nu de prietenul meu că mi-a zis. Mi-a ieșit și ca să mișto. Acum. Da. Episodul ăsta am vrut să fac de 5 minute, dar văd că am trecut. Da, o să fac de 6, o să postez și asta că a fost. O să mai fac un episod, cred că tot acum, dar stai, voi dacă vă uitați altcumva la el. N-aveți cum să știți când acum. Cred că după ăsta o să fac și o să postez. Vă rog să... Eu nu vă oblig să jucați cu mine, dar vă rog pentru like-uri. Eu joc și filmez pentru plăcere, nu că vreau ceva sau ceva. Știți voi. Eu filmez de plăcere, nu filmez de altceva. Du-te la sticlă. Da. Acum dacă nu e sticla... Ia, să vedeți. Una. Bă, dar stai mă la casa asta. Dacă mă mai enervează mult sticla, eu ăsta. Stai, ce-am făcut? Da. Să le iau, să le mut, mai bine zis. Stați puțin. Trebuie să fac ceva. Vreau să vă mai arăt și niște work stuff. Aici sunt toți staffii. Deci, deținătorul e, vedeți, fondatorul e Stepi, cofondatorul, cum se vede că e numele, adminul Herobrine, care m-a omorât, moderatorul, stafful și VIP-ul încă nu sunt. Builderul e game de ăștia și helperul e ăla. Dacă mai fi și încă așa. Warp-urile sunt astea. Avem Warp minigame. Warp minigame. Știu, da, eram sigur că e ăsta Warp minigame. Cam acesta e serverul. Este Warp Flare, dacă vreți să vedeți. Aveți iteme Flare de la început, aveți mule. Uitați-vă dacă iau acum se încarcă înapoi. Zice că e chest. Cufăr. Iteme gratis. Ura! Iteme gratis. Da, cam atât a fost. Sper să vă placă acest episod. Văd că e de 8 minute. Bye la toți. Salutare!